Psalmul 1 este o scriptură specială care ne vorbește despre fericirea de a urma calea lui Dumnezeu. Este ca un ghid care ne ajută să alegem calea cea bună, ferindu-ne de cea rea. Această scriptură ne învață că a fi cu Dumnezeu este ca și cum a fi un copac puternic plantat lângă un râu, mereu verde și sănătos. Ne promite protecția și binecuvântările lui Dumnezeu, care ne umplu viața de bucurie. Când rostim Psalmul 1 în rugăciune, îi cerem lui Dumnezeu să ne copăleșească cu binecuvântările sale, iar El iubește să facă acest lucru pentru copiii săi. Rugăciunea acestui psalm ne apropie de Dumnezeu și aduce binecuvântările sale în viețile noastre. Vă invit să împărtășiți o frază puternică în comentariile de mai jos. Vă rog să vă scrieți prenumele urmat de cuvintele: Cred în Dumnezeu. Amin. Când vorbim sau scriem ceva, este ca și cum am vorbit direct cu Dumnezeu. Așadar, haideți să ne mărturisim credința chiar aici, în comentarii, doar prenumele dumneavoastră și fraza specială: Cred în Dumnezeu. Amin. Scrieți acum în comentarii. Apăsarea butonului de like pentru acest videoclip este, de asemenea, foarte importantă. Când faceți asta, le spuneți platformelor precum YouTube și Facebook că rugăciunile noastre sunt utile și că ar putea ajuta și alte persoane. Prin urmare, dând like, contribuiți la răspândirea binecuvântărilor către mai mulți oameni pe YouTube, Facebook și nu numai. Nu uitați să apăsați like. Dacă este prima dată când vă alăturați nouă pentru o rugăciune, vă spunem un călduros bun venit. Aici, ne concentrăm pe Dumnezeu, nu pe o anumită religie. Întotdeauna spun că fiecare are propriile convingeri, iar acestea trebuie respectate, dar aici vorbim despre Dumnezeu, unul și singurul. Dacă ne-ați găsit astăzi, să știți că Dumnezeu are ceva minunat pregătit pentru dumneavoastră. Vă sugerez să vă abonați sau să urmăriți canalul nostru. Este complet gratuit. Nu va trebui să plătiți niciun ban pentru a vă alătura rugăciunilor noastre puternice. Doar apăsați butonul de abonează-te sau urmărește de sub videoclip. Odată ce v-ați abonat, veți primi toate rugăciunile noastre noi direct, gratuit. De acum înainte, voi ruga pentru și împreună cu dumneavoastră. Înainte de a începe să ne rugăm împreună, haideți să luăm un moment pentru a înțelege Psalmul 1. Este plin de lecții importante care se leagă de povești din Biblie. Înțelegerea acestuia va face rugăciunea noastră și mai specială. Sunt entuziasmat să împărtășesc fiecare verset al Psalmului 1 cu dumneavoastră. Vă rog să rămâneți cu mine până la finalul acestui videoclip. Dacă plecați mai devreme, veți pierde o înțelegere pe care nu ați mai auzit-o până acum. Haideți să învățăm și să ne rugăm împreună. Psalmul 1:1, Biblia în limba română. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea păcătoșilor și nu se așează în adunarea celor batjocoritori. Imaginați-vă o persoană care alege să nu urmeze sfaturile celor care fac rău, nu stă în locurile unde păcătoșii se adună și nu se alătură celor care își bat joc de alții. Acest verset ne învață că este bine să ne ferim de influențele rele și să facem alegeri bune și pline de bunătate, așa cum a făcut Daniel, care a refuzat să mănânce mâncarea împăratului pentru că era împotriva poruncilor lui Dumnezeu. Învățăm că alegerile corecte ne pot aduce binecuvântări. Psalmul 1:2. Ci își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea lui. Asta înseamnă că persoana respectivă găsește bucurie în a învăța despre învățăturile lui Dumnezeu și se gândește la ele tot timpul, nu doar duminica sau la biserică, ci în fiecare zi și noapte. Este ca atunci când te simți fericit jucând jocul tău preferat sau citind cartea ta preferată. Povestea lui Iosua, care a fost încurajat să mediteze zi și noapte la lege pentru a avea succes în tot ce făcea, este un exemplu minunat. Ne arată că, atunci când ne concentrăm pe ceea ce vrea Dumnezeu, acest lucru ne ajută în tot ce facem. Psalmul 1:3.
El este ca un pom sădit lângă un izvor de apă, care își dă rodul la vremea lui și ale cărui frunze nu se veștejesc. Tot ce începe duce la bun sfârșit. Acest verset ne spune că cineva care iubește și urmează cuvântul lui Dumnezeu este ca un copac puternic de lângă un râu. Acest copac are mereu apă suficientă, așa că crește mare și sănătos, iar frunzele lui rămân verzi. De asemenea, produce fructe la timpul potrivit. Este ca și cum ai spune că, dacă rămânem aproape de Dumnezeu și îi urmăm căile, vom crește puternici în inimile noastre, iar din acțiunile noastre vor veni lucruri bune, așa cum a făcut David, care s-a încrezut în Dumnezeu și a devenit un mare împărat. Psalmul 1:4. Nu tot așa sunt cei răi, ci sunt ca pleava pe care o spulberă vântul. Acest verset compară oamenii care nu-L urmează pe Dumnezeu cu pleava, partea uscată și inutilă a grâului, care este spulberată de vânt. Spune că a nu urma căile lui Dumnezeu ne face ca ceva care nu este nici puternic, nici important și care se poate pierde ușor. Este ca atunci când construiești un castel de nisip prea aproape de ocean, iar valurile îl spală. Ne învață importanța de a ne construi viața pe ceva solid și durabil, cum este cuvântul lui Dumnezeu. Psalmul 1:5. De aceea, cei răi nu vor sta în picioare la judecată, nici păcătoșii în adunarea celor drepți. Asta înseamnă că oamenii care aleg să nu-L urmeze pe Dumnezeu nu vor putea sta fermi sau nu vor fi numărați printre cei care fac bine atunci când va veni timpul ca Dumnezeu să judece faptele fiecăruia. Este ca atunci când alegi echipe pentru un joc, iar cei care nu au jucat bine sau nu au respectat regulile ar putea să nu fie aleși. Acest verset ne amintește de povestea lui Noe, unde doar cei drepți au fost salvați de potop, arătând importanța de a trăi o viață care îi place lui Dumnezeu. Psalmul 1:6. Căci Domnul cunoaște calea celor drepți, dar calea celor răi duce la pieire. Acest ultim verset ne spune că Dumnezeu are grijă de cei care trăiesc corect și urmează căile, dar cei care aleg să nu o facă nu vor reuși în cele din urmă. Este ca un profesor care știe ce elevi dau tot ce mai bun și respectă regulile, iar acei elevi sunt cei care vor reuși. Povestea lui Moise, care a condus poporul Israelii din Egipt, ne arată că urmarea căii lui Dumnezeu duce la eliberare și succes, în timp ce ignorarea îndrumărilor sale duce la necazuri. Acum, pregătiți-vă inima, pentru că atunci când ne rugăm cu cuvintele din Psalmul 1, veți vedea că Dumnezeu face lucruri minunate. Am și un sfat pentru dumneavoastră. Puteți asculta această rugăciune și o puteți repeta de mai multe ori în timpul săptămânii. Va ajuta foarte mult dacă puteți asculta această rugăciune din Psalmul un timp de 7 zile. Acum, voi ruga împreună cu dumneavoastră, folosind această rugăciune puternică care aduce binecuvântări, victorii, alungă răul și păstrează familiile în siguranță. Rugăciune puternică. Dragă Doamne și Tată, Creatorul atotputernic al cerurilor și al pământului, venim înaintea Ta cu inimi smerite. Tu ești Jehova Elohim, Cel care ține totul în mâna Ta puternică. Așa cum sunt copacii plantați lângă ape în Psalmul 1, Te rugăm să ne ajuți să creștem puternici și să rămânem aproape de Tine. Te rugăm să ne ajuți să ne desprindem de orice ne împiedică să trăim viața pe care o dorești pentru noi. Îndepărtează toate legăturile rele din viețile noastre, fie că sunt în familiile noastre, în finanțele noastre, în sănătatea sau în spiritele noastre. Tu ești Jehova Rafa, vindecătorul nostru. Te rugăm să atingi fiecare parte a vieților noastre care are nevoie de vindecare. Dacă ne simțim bolnavi, triști sau răniți, te rugăm să-ți pui mâna Ta vindecătoare peste noi. Fă-ne să ne simțim mai bine și umple-ne cu pacea Ta. Așa cum promiți în cuvântul Tău, știm că împreună cu Tine putem trece prin orice, pentru că îți pasă profund de noi. Doamne, Tu ești Jehova Jireh, Cel care ne poartă de grijă. Ne încredem în Tine să ai grijă de toate nevoile noastre, de la pâinea cea de toate zilele până la dragostea și sprijinul de care avem nevoie de la familiile și prietenii noștri. Știm că vei avea grijă de noi.
Ajută-ne să ne amintim că Tu veghezi mereu asupra noastră, asigurându-te că avem tot ce ne trebuie pentru a trăi vieți fericite și împlinite. În cele din urmă, cerem protecția Ta. Doamne, Tu ești Jehova Shalom, sursa păcii noastre. Te rugăm să trimiți îngerii Tăi cu săbiile scoase să ne păzească casele. Ține departe orice certuri, neînțelegeri, vorbe rele, vremuri grele și orice ne poate răni sau întrista. Acoperă casele noastre cu protecția Ta iubitoare, astfel încât să ne simțim în siguranță și să trăim în pace unul cu celălalt, știind că bunătatea Ta iubitoare ne înconjoară în fiecare zi. Amin. Dragă Doamne, vreau să Te rog să păzești această persoană de toate lucrurile rele din jur. Te rog să o aperi de capcanele puse de cei care nu-i vor binele. Păzește-i casa și familia de rău și ferește-i de pericole, cum ar fi accidentele sau alte lucruri înfricoșătoare. Când ies din casă, te rog trimite îngerii Tăi să fie cu ei, să-i vegheze până se întorc acasă. În numele Domnului Iisus Hristos, spun cu voce tare că această persoană va fi mereu în siguranță. Nu va fi rănită și nu va cădea în necazuri. Doamne, Tu ești atât de puternic și bun. Te rugăm să o binecuvântezi cu dragostea Ta și să o ții sub grija Ta. Dacă puteți, ridicați mâna dreaptă sau, dacă nu puteți, puneți-o pe inimă în timp ce ne rugăm împreună. Să spunem aceste cuvinte împreună încă o dată. Le puteți rosti cu voce tare sau le puteți gândi în minte. Să ne rugăm împreună. Psalmul 1. Biblia în limba română. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea păcătoșilor și nu se așează în adunarea celor batjocoritori, ci își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. El este ca un pom sădit lângă un izvor de apă, care își dă rodul la vremea lui și ale cărui frunze nu se veștejesc. Tot ce începe duce la bun sfârșit. Nu tot așa sunt cei răi, ci sunt ca pleava pe care o spulberă vântul. De aceea, cei răi nu vor sta în picioare la judecată, nici păcătoșii în adunarea celor drepți. Căci Domnul cunoaște calea celor drepți, dar calea celor răi duce la pieire. Dragă Doamne din ceruri, numele Tău este foarte special. Vrem ca împărăția Ta să vină și dorințele Tale să se împlinească aici pe pământ, așa cum se întâmplă în ceruri. Dă-ne astăzi hrana de care avem nevoie și iartă-ne pentru lucrurile rele pe care le-am făcut, așa cum iertăm și noi pe cei care ne-au greșit. Ferește-ne de alegeri rele și apără-ne de tot ce este rău. Tu ești regele, iar Tu ești foarte puternic și glorios pentru totdeauna. Amin. Vreau să spuneți amin și să-i mulțumiți lui Dumnezeu. Ați primit această rugăciune în inima dumneavoastră și cred că ați făcut-o. Vreau să vă spun că toate lucrurile bune despre care vorbește Psalmul 1 sunt acum cu dumneavoastră, cu casa și familia dumneavoastră. Din nou, dacă puteți asculta această rugăciune din Psalmul 1 pe canalul nostru timp de 7 zile, amintiți-vă, 7 este numărul special al lui Dumnezeu, numărul perfecțiunii. Dacă faceți asta în următoarele 7 zile, vă va aduce multă bucurie. Apoi, puteți scrie în comentarii ce lucruri bune vi s-au întâmplat. Sunt sigur că veți avea multe de împărtășit. Vă rog, de asemenea, să trimiteți această rugăciune prietenilor și familiei dumneavoastră. Atât de mulți oameni au nevoie de binecuvântările victoriei și siguranței despre care vorbește Psalmul 1. Împărtășiți-o cu ei și vor fi foarte fericiți. Spuneți-mi ce simțiți după ce ați ascultat rugăciunea din Psalmul 1. Fie ca Jehova Rafa să vă dea binecuvântări mari și puternice.